Oh, salutare! Astăzi vorbim despre anatomia picioarelor sau despre elementele care compun cea mai complexă parte a corpului din punct de vedere biomecanic. După minutele care urmează vei înțelege de ce e atât de important să-ți alegi încălțămintea cu grijă și să protejezi atât picioarele tale cât și ale copiilor tăi încă din primei ani de viață. Picioarele noastre sunt făcute pentru mers, alergat, păstrarea echilibrului, sărit, cățărat și multe alte activități. Deci nu e de mirare că piciorul uman are o structură atât de complexă. Îți vine sau nu să crezi, picioarele reprezintă doar 1,5% din greutatea corpului. Dar când vine vorba de complexitatea lor, un sfert din totalul oaselor, 60 de articulații, mai mult de 200 de ligamente, tendoane, plus 38 de mușchi, intră în structura picioarelor. Toate aceste elemente lucrează împreună pentru a îndeplini două funcții importante ale picioarelor: susținerea greutății corpului și propulsia. Aceste funcții necesită un grad ridicat de stabilitate. În plus, piciorul trebuie să fie flexibil, astfel încât să se poată adapta la suprafețele denivelate. Pentru a înțelege mai ușor anatomia piciorului, vom împărți elementele în mai multe categorii, în funcție de localizare și tipul de țesut. O parte dintre specialiști împart scheletul piciorului în două segmente, în plan sagital sau pe lungime, descriind o parte laterală și una medială. În practică se utilizează mai frecvent o altă segmentare, împărțind piciorul în trei regiuni, în plan frontal: antepicior, mediotars și retropicior. Antepiciorul este cea mai anterioară parte a corpului, incluzând 14 falange și 5 oase metatarsiene, plus 2 sesamoide. De ce doar 14 falange? Pentru că halucele sau degetul mare are doar 2 falange. Cele 2 sesamoide sunt 2 oase mici, accesorii, având un rol de protecție pentru tendonul flexor lung al halucelui în timpul mersului. Mediotarsul are în componența sa 5 oase de forme neregulate numite tarsiene, numele lor fiind navicular, cuboid și cele 3 cuneiforme: lateral, intermediar și medial. Ele contribuie la formarea arcurilor piciorului, care joacă un rol foarte important în suportarea greutății, adaptarea la teren și echilibru. Retropiciorul. La acest nivel sunt 2 oase mari: talusul și calcaneul. Talusul se sprijină pe calcaneu și împreună cu acesta formează articulația pivotantă a gleznei. Fără articulația talocalcaneană am putea face doar o mișcare de flexie-extensie la nivelul gleznei. Datorită acestei articulații putem face și o mișcare de pivotare la nivelul gleznei. Spre deosebire de mână, unde regiunea carpiană este mai redusă în dimensiuni decât regiunea metacarpiană, care la rândul ei este mai redusă în dimensiuni decât regiunea falangelor, pentru a oferi mâinii calități motrice deosebite, în cazul piciorului, proporțiile sunt exact opuse. Regiunea tarsiană fiind cea mai extinsă, urmată de regiunea metatarsiană, și regiunea falangelor sau falangele ocupă un segment redus. Raport care oferă picioarelor exact calitățile de care au nevoie: susținerea greutății corpului și menținerea echilibrului. Scheletul reprezintă doar structura rigidă, iar pentru funcționalitate este nevoie și de alte elemente. La juncțiunea dintre două oase se formează o articulație. Numărul mare de oase de la nivelul piciorului explică și numărul mare de articulații. Articulațiile permit mai mult sau mai puțin mișcarea, oferind piciorului rezistență crescută la șocuri repetate și posibilitatea de a se adapta la orice suprafețe. Pentru ca mișcarea într-o articulație să se realizeze cu cea mai mică rezistență, fiecare articulație este un spațiu închis, iar suprafețele oaselor sunt acoperite cu cartilaj. În plus, există o cantitate de lichid sinovial care lubrifiază cartilajul. Scăderea cantității acestui lichid sau modificarea parametrilor lui normali determină modificări la nivelul articulației și degradarea cartilajului. Menținerea oaselor în poziția lor anatomică este făcută de ligamente. Musculatura prin intermediul tendoanelor care se inseră pe os are atât rol de stabilizare a articulațiilor, cât și rol de mișcare în articulație sau propulsie la nivelul piciorului. Mobilitatea și adaptabilitatea picioarelor este dată de musculatură. Sunt 2 mari grupuri de mușchi care acționează asupra piciorului: musculatura intrinsecă, care se află la nivel local, la nivelul piciorului, și musculatura extrinsecă, care se află la nivelul gambei și acționează de la distanță prin intermediul tendoanelor. Sunt 19 mușchi intrinseci, categorie care este cea mai afectată în cazul purtării unei încălțăminte neadecvate. Scăderea tonusului acestor mușchi scade capacitatea de adaptare a piciorului și crește supra-solicitarea pe celelalte elemente: articulații, fascie plantară, ligamente, ducând la afecțiuni cronice care scad calitatea vieții. Musculatura extrinsecă este formată din 10 mușchi:
Sunt mai mari și mai puternici, fiind localizați la nivelul gambei. Prin intermediul tendoanelor acționează asupra piciorului. Rolul acestor mușchi este de susținere a boltei plantare prin intermediul tibialului posterior și demobilizarea piciorului în toate direcțiile. Flexie, extensie, inversie, eversie, precum și propulsie realizată în mare parte de soleus și gastrocnemian prin intermediul tendonului ahilean, care este și cel mai puternic tendon din corp sau cel mai rezistent tendon din corp. Un alt element important care se găsește la nivelul piciorului și a cărui lezare sau supra-solicitare poate duce la dureri cronice debilitante este fascia plantară, despre care o să discutăm mai multe în unul din episoadele următoare. Toate elementele de la nivelul piciorului au nevoie de nutrienți și oxigen, care ajung la nivel local prin intermediul celor 3 artere principale: peronieră, tibială anterioară și tibială posterioară. Dioxidul de carbon și metaboliții rezultați în urma activității acestor țesuturi sunt transportate către cord prin vene superficiale și profunde. Vasele limfatice ale membrului inferior pot fi împărțite în 2 grupe majore: vase superficiale și vase profunde, distribuția lor fiind similară cu cea a venelor membrului inferior. Inervația senzitivă are un rol foarte important în preluarea informațiilor despre mediul înconjurător și transmiterea acestora către sistemul nervos central, unde se iau deciziile și de unde vin comenzile către musculatură prin nervii motori. Numărul mare de receptori de la nivelul piciorului și suprafața extinsă din scoarța cerebrală dedicate acestei regiuni subliniază importanța picioarelor în înțelegerea mediului înconjurător pentru o adaptare cât mai rapidă a organismului la acesta. Cu toate că sunt departe de creier și de restul corpului, picioarele sunt punctul de contact cu mediul înconjurător și prima verigă din lanțul kinetic. Modificarea fiziologiei sau funcționalității normale a acestora îți poate afecta sănătatea întregului corp mai mult decât îți poți tu imagina. În episodul următor vom vorbi despre biomecanica piciorului și fiziologia normală a acestuia. Până atunci, pășește cu încredere și ai grijă de sănătatea picioarelor tale.